Și bine v-am regăsit la un nou episod de Cops, adică Critical Ops. Și în acest episod o să vreau să încerc ceva, să-mi fac o mapă. Dar nu știu dacă o să intre lumea. O să aflăm. Stai să dau un pic televizor mai încet. Așa. Și dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like. What's up, girl? Eu să bag Plaza, Host Game, Rating Room, Diffuse Plaza. O să fiu un terorist. Carcă-te astăzi. Carcă-te. Încarcă-te. Încarcă-te pe cățăși gura. Sunt teroriști. Joint. Bomba la mine, perfect. Hai să mergem cu un gâsăr, nu știu cum. Și da să pun mobizenul. Hotel Gabriel, băi. Să ne pregătim bomba cu ceas. O să plant, stați. Băi. Stai, bre, că trebuie să mă duc în cealaltă parte. Da, nu o să vină nimeni să defuse. Așa că eu să-mi văd de treabă. Păi, vreau să fac ninja defuse. Stai, nu... Acolo o să explodeze. O să pun bomba acolo și să-mi iau un AWP. Sniper. Oh my fucking god. My fucking god. Nu fac, nu-mi pot lua nimic. Nu vă place cuțitul meu? Knife-ul? Mie da. Knife! Mai mușc pistolașul. O să plantăm bomba auto aici. What? În București? Fuck. Să scoatem sniperul și să tragem în aer. Bombă. Vreau să văd ce se întâmplă. Nu se întâmplă absolut nimic. Nu știu mai e. What the fucker? Ok, brother. O să ies de aici. Leave game, kist. Vedeți Deagle-ul și armaia. Ia, op, căca la gură.
ăsta are, nu vedeți? Bă, what the fuck, asta mă înjură. Ăla cu pistonul. Custom game. Dermeș Canals. Finger the fuse. Zapiťavé, bă, zapiťavé. Nu știu de ce, dar mi se traduce vocea. Like, what the fuck? Like, what the fucker? Deci aici să spuneți teroriști. Păcat. Sunt terorist. Stai, nu mai am băgat timp select. Bă, spectate. Select terrorist. Băi. Da, nu fi beșini. Ninja de fuse. Veni să mă eu. What the fuck, l-a băgat la colțul, Taviol, ce ai făcut? Team select. Terrorist. Bă, Ninja de fuse. Asta cu dual max-ul. Bă, știi ceva? Da, eu. Spectate. Ninja de fuse. Asta cu XD-ul. Bă, XD-ul nu e armă de cine. XD-ul e armă de mine, băs. Opa, boss, cum l-a luat. Băi. Ninja de fuse. Ninja de fuse. Asta mă dă diffuse. Că stă așa cu XD-ul în jos. Da, dat diffuse. Motherfucker. Opa, ce șarlănare nemernicu. Nu știu, vom încheia asta. Team select. Terorist. Opa, ce faină armare. Live game. Cred vom încheia aici episodul. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Robi Gamer și pa, pa.